Hai! Bine ați revenit la un nou episod din channelul Bad România. De ce vorbești ca un pedofil? Pedoule, Bă, Pedober. ești. pormoneu. Bă, copii făcuți pentru alocație. Mă duc să omor. Bă, Hai, ce deci, să deci mori? ce facem? Haideți să luăm stringuri. Stringuri, săgeți. Oricum am făcut și... Am făcut 2 paturi. Dar săgețile le facem din... Da, dar ne trebuie flint Ah. și... Ne trebuie să omorâm găini ca să facem, mi se pare. Ce? Băi, așa. Stai că îl atac pe ăsta de Stai că pe la mă spate, mă omoară, bă. știi? Să fiu imprevizibil. Tu ești imprevizibil tot timpul, dar mă rog. Ai buton de on-off la microfon. Știu, îl închisesem. Ok, eu n-am mâncare. E o parte din rai. Este ceva ce e tot Bă, Nu vreau să ai... E David E o rază de Prodan. soare, e David Prodan. Prodan, da, exact. Este o parte din Da, rai. dacă vreți să știți, este o melodie de suflet, de dragoste, care pe mine personal m-a impresionat foarte mult. Vă rog să căutați David Prodan pe Bă, YouTube. o să pară ca și cum am fi de la școala aia Genius. Băi, noi ne batem joc de imnul ăla sau ce-o fi și tu spui că suntem de la școala aia. Bă, nu suntem bă de la școala aia, bă. Păi ai zis tu la Suven și ai zis după aia Băi, căutați. suntem de la Deci Arghezi, deja... mă. De la Nea Ceașcu, Arghezi. Băi, noi nu mergem la școală. Da. No. Noi învățăm acasă. Bă, e un creeper. Creeper zombie la spawn. Și... Nu, acum serios, ce facem? Unde sunteți? Bă, Peste eu- tot. Stai să mă moare zomba Da. la spawn. 3 șerpi. V-ați prins voi. Ce șervisez, mă? Spiders. Șu! Băi, dar armura cum o să o facem? O să găsim noi. Bă, Uite, am găsit un spider. Sword! De? Trebuie să mă duc repede. De care sword? Iron. De Iron? unde? Nicăieri. Zombalău cu iron? Da, și l-am L-ai omorât. omorât și ți-a Și dat cred că a ironul? căzut. Am luat 2 de-astea de iron. De iron. De fier. Iron. De fier, mă. Nu, am luat 2 De stringuri. fer, mă, domnul, aveți niște fer. Vând fer. Băi, Fer. nu vreau să vă sperii, Nu. dar pe casa noastră e un Enderman. Enderman, look clearly at the Enderman. He gonna kill you, man. Beatu. Ce mama n-ai? Bă, păstrează, bă, limbajul adecvat, țărane. Este un loc de rai pe care tu poți să-l ai. E David Prodan. Deci, bă, șerpuleț. Băi, ce ai cu șerpii, mă? Nu există șerpi în Minecraft. Fraiere! Bă, ăsta Enderman-ul mi-a luat din fermă. Bă, fraiere. Iși. Băi, cum ți-a luat din fermă? Ți-a M-a luat mâncat? din- Ce ți-a nu, mă. făcut? O să mor. M-a luat. Tirat. Ok, M-a luat Fe- fix lângă... Fraiere, unde secterezești? dar de ce vă auziți așa de ciudat? Nu știu, eu nu folosesc microfonul meu. Ăsta îmi folosește calculatorul, că na, el e boss. Uite, băi, de ce ai aici un Enderman mai mic sau... Ba, nu? Ți se Sunt pare? doi. El, copii, am Băi. 3 stringuri, frate. Bine, mă, bine, nu te mai lău dacă ai stringuri. Toată lumea are Am stringuri. nevoie să mă ajutați să-l aduc. Uite, sunt 2 Endermani aici Bă, și o să tu... ne ia zombalăi toate chestiile. Asta fac, mă duc după ele, Este dacă o- m-ați ajuta, ar fi... O să Am mor, două, o să mor, eram sigur. Mi-am găsit sabiuța. Sabipuța, mă. Bă, dar mor, mă, haide, mă, Mă, mor, mă. te rog eu frumos. Bă, Te rog și- frumos. am luat Gata, am Enderpearl. dat Enderpearl. Bă, țărane, bă. Așa Am călcat pe... Așa te-am învățat, măta, să cași lanții în recoltă. Da. Bă, păstrăm Enderpearl-ul pentru orice ocazie. Pentru orice eventualitate. Bă, îl facem Ender Eye. Trebuie să ajungem în Ender întâi. Ar fi ok. Am 2 stringuri. Pune-le. Le-am Dă-le. pus. Fă și un chest dublu jos ca să arate mai bine. La momentan, stai. Da. Fiți Băi, dar sigur. cum credeți că o să ajungem noi în Nether din moment ce nu avem cum să facem pickaxe de diamond sau obsidian? Cu talent haladit. Găsim noi o cale. Nu cheat, adică mergem, explorăm, băgăm moduri pe mapa asta, poate. Cum?
Le facem transferul. Trei spiders. Bine, vin și eu. V-ați prins voi. Bănuiesc că știți română. Bănuiesc că știți engleză. 3 paianjeni. Nu toată lumea e așa de cultivată ca tine, mă, omule, mă. Bă, Tu ai fost cultivat și mutat de 2 ori. Alin. Ce? Le-a omorât pe Bemsis. Scuze. Dar de ce n-a picat string? Te mânai cu un zombie, băi. Da, un câine care seamănă cu un zombie. Am mai văzut unul. Dă moreal. Ești câine? Dai! Eu credeam că ești o pumă. Bă, dă-mă Băi. sabia, bă, țărane. Băi, da, stai să te dau. Poftim. Aseară în gara de nord. De nou. Am văzut un vagabond. Am întâlnit, da. Exact. Bine, așa nu a spus. contează, mă, nu contează. Uite, am găsit 2 spideri. De-aia am văzut și eu. The deep wonder why the police gets bigger. Bigger. Uite string. Uite și de aici. Ia repede. Uite string, că mor. Ia, dă-l. Cât am? Am 2 stringuri, dacă vreți. Și eu 2. Mai sunt încă 2 în chest. Mai avem nevoie de 4 bucăți de string. De ce? Ca să facem Ca să încă facem un pat. Încă un pat. Avem Uite, 2 în uite aici, chest, uite 2 aici. are ăla și mai are încă 2 Montreal. Păi aduceți-le pe toate în chest, mă. Hai, Asta n-a dat nimic. Hai. mișcă Montreal. Deci mai avem nevoie de 2 bucăți. De 2. Băi, dacă vreți, am Trei. niște oase și putem să... Ce putem? Să facem serios, bone meal. Da. Pentru? Nimic. Ah, da, chiar că. Am făcut eu 9 bucăți. Am Le făcut pun. 3. Mă duc să pun bone meal pe aici. Pe undeva poate crește vreun animal dacă fac chestia asta. Bă, Da, știu ce face bone meal-ul. Uite, Ok, avem uite o ce bucată frumos. de wheat. Ce? Avem o bucată de wheat. Vai, o să mâncăm 3 zile din aia. da, sar peste ea. Și haideți să reamplasăm ferma unde am făcut eu acolo data trecută. Ce ai făcut acolo? Ah, da, hai să... Stai că am aici un hoe. If you know what I mean. Da, fă și tu zid. Ok, de ce te auzi cu atâta eco? Echo, pentru că... Uite, am Pentru că găsit mă aud ultimii și la mine, spideri. mă aud și la James. Ah. Că suntem naști în Creeper aceeași explodați. cameră. Vreau să iau spiderii. Am găsit Mă duc 3 eu după spideri. creeperi. Ia creeperii. Eu iau spiderii. Dar ce faci? Creeper. Oh, Dar ce-i tu de la Creeper acum? Crezi că ai nevoie de ceva? nu mă, Nu, să ia îi creeperii fur. să nu mă omoare pe mine. Nu, o să mor. Unde sunteți? Andreea, ia repede pe zombalau să nu-mi dea săgeți. Andreea, ia repede lucrurile. Ha, am murit și eu. Hai, du-te repede, că încă sunt. Știu, dar după un minut să duc. Nu e un minut, că Da, m-am startat fix da. lângă. Hai. Fraierilor, v-am ciuruit pe toți. Dar tot nu avem stringul necesar. Zici, bă, nu mai găsesc string-ul. Da, păi asta e, n-au dat niciun string amândoi. Ah. Am mai găsit un ar pentru cine, Pe bune? pentru conesori. Avem 3. Da, Uite Heroes, vină la Heroes. am de aici. suficiente. Da. Am și eu 3. Hai să vânăm. Let's hunt. Yormada. Hai să ne facem... Ce-i zis, mă? Băi, rotom flash-ul poți să-l bagi la cuptor? Sau? Nu poți Nu. să faci nimic. De multe ori se făcea rotten flash to, e un mod, rotten flash to leather. Să-l faci leather. Ceea ce mi se pare... Naiba. Bă, am primit un wool. De unde? L-am Nu știu. făcut. Am făcut și am uitat să las în chest. Stai, bă, că nu-i bine. Până am dus Ba da, eu m-am urcat bine. Am ajuns acolo. Avem 3 paturi? Nu ne mai trebuie un wool. Pe bune. Deci, Da. câte stringuri ne mai trebuie? 4. 3. A, din 4 se face 1? Da. Opa, nu-i bine. Hai să mergem să căutăm. Totuși e ziua acum. Care s-a... Care s-a beșinat? Ca pe el. Care-i beșinosul? Ce? Uitați, lume, niște căcanari. Căcălar ești tu, mă. Bă, ce prost ești. De ce nu mai merge sprintul? Fițar mâncarea de râs. Am mâncat un Eider Spy. Ba, bine mă, ăla-ți dă poișa mai rău ca rodă în flash-ul. Stai că Eu am mă mâncat, duc eu am la mâncat un spider eye și eu la fel ca ăsta. E foarte bun. Da, e Bun, știi? atât de gustos. Mănânci viața reală. Mai cât numai o de pe Hangen îți dă.
Mi-a dat hungry. Hunger, Că am da. mâncat Hunger. roten fresh. Hunger e Ungaria, mă, ungurel. Ungurel, mă. Mă, ungurel, Unde mă. sunteți? Peste tot. Și nicăieri. Deci dacă mai aud o dată de la Andreas peste tot, cred că mă sinucid. Nicăieri. Oh, da. N-ai zis. 1, 2, nu, 1, 2, 3. 1, 2, 3, te caci cât vrei. Ok, deja vă auziți super mega ciudat. Nu poate să se ducă unul cu laptop în baie sau ceva. N-am laptop, e Mac. Nu ți-am Aha. zis? E Mac de la, de E birou. McDonald's, băi. E de la de 27 de inci, tu îți dai seama să stau cu ăla în baie. Al meu are 13 inci. Îl vedeți pe James pe wc. Da, mă, că am cameră la el, puteți să-mi vedeți Mac la, dar sincer nu vreau. Da nevoie la baie. E, ce acum? Bă, unde mergem? Unde-i Petruiala? Să mergem să luăm niște Petruiala. Că e o parte din rai. Ai rezolvat problema cu Docu? Nu, dar o să o... Andreea e pe BRB. Mie mi-e Docu Bă, nu știu. atunci când dau jocul full screen. Da, ar fi o chestie, dar nu mai pot să... Asta e că e o comandă să dau direct, da, o să... Oricum îl scot de la film, îl scot din editat. Docu. Data viitoare filmez eu ca să nu se... Și ca să nu fie nicio problemă. Nu mă filmezi după, bă, și după... Ai premier? Ai Vegas? Premier. Și ilustrator. Illustrator sau cum vrei să Illustrator nu e zici. pentru video, genule. Da, știu, dar eu l-am și pe ăla și am și Cinema 4D dacă vrei. Și After Effects. Și eu le am pe toate astea. Eu le-am pe toate. Că mi-am luat pachetul. Tu ai dat bani? Nu. Lol. Și Se numește, le-am downloadat pe fiecare trial și apoi am... De fapt, momentan încă sunt în perioada trial. La ce? Toate. Încă ești în perioadă? Cred că mai au 27 de zile, nu știu. Unele mai au 15. Vai, dar ce perioadă aveți dumneavoastră? Nu știu, depinde. Bă, uite niște nisip aici, uite, deja îi dăm... Bă, da, platou ăsta e imens, mă, hai, poate facem off-camera. Hai să vedem ce s-ar întâmpla dacă mergem foarte mult. Pun F3 să nu vă supărați pe mine, pun F3 doar așa. De Să ce nu cu vă uitați. eu? Păi să văd când ieșim de pe mesa platou. Ah, De pe mesa platou. Bine, pe YouTube e playlistul numit Aventura de pe mesa. Poate se găsește unul, băi, Aventura de pe mesa, mă, analfabeților. uite băi, uite-te un pic, se mai vede turnul de aici, mă. E, tu, da, cum eu merg cu de la vechi, la calculator merg cu 16 ceancuri, dar la asta nu pot să merg cu 16 ceancuri. Aici am 6 ceancuri, cred. Dar ce tot trebuie să repezi că e vechi? Mă, nu e vechi, mă, ce nu înțelegi? E Bă, intermediar. uite, mă, cobblestone, mă? Da, mă. Ce e cu podul ăla acolo? Pod? A, eu l-am făcut. Când m-am dus să iau cobblestone, da. Pietruială, da. Ce? Da. Pietruială. Și de unde ai luat pietruiala? De jos. Eu nu văd pietruiala, sincer. Uite-te, mă. Da, văd pietruială, băi, ești copil. Bă, hai să facem o mină aici. Eu mă duc să văd când ies de pe mesa platou și dacă pot să ies de pe chestia asta. Bă, Și- cu dar- nou de la de spawn, noile, nu cred că poți să ieși de pe el. Poate mă prinde noaptea aici să vezi ce râd. Da, și cred că asta a fost pentru acest episod. Vă mulțumim că v-ați uitat la noi. Dacă v-a plăcut, vă rugăm un share și un subscribe. La revedere! Ciao!